Băi, unul dintre lucrurile care mă fascinează la tot ceea ce fac este faptul că reușesc să fiu creativă. Lucru care nu prea se întâmpla înainte să fac asta full-time. Desertul ăsta este rezultatul unei zile cu inspirație, când am reușit să gândesc o tartă cu gust de turtă dulce și dovleac copt. Mi se întâmplă de puține ori să zic, băi, ce interesant e desertul ăsta și culmea, l-am gândit eu, dar de data asta chiar vă asigur că merită încercată combinația. Enjoy! Hidratați gelatina în apă rece. Topiți ciocolata parțial. Încălziți la foc mediu 75 de grame de smântână pentru frișcă, scorțișoara, nucșoara, praful de cuișoare, pudra de ghimbir, mierea, glucoza și zahărul până se atinge punctul de fierbere. Luați de pe foc și adăugați gelatina. Strecurați și turnați peste ciocolata topită, puțin câte puțin. Emulsionați cu un blender vertical. Adăugați 195 de grame de smântână pentru frișcă și omogenizați. Acoperiți cu folie alimentară în contact direct. Păstrați la frigider minim 6 ore. Pentru cum se face aluatul, las link în descriere. Întindeți foaia de aluat la o grosime de aproximativ 3 mm. Folosindu-vă de inelele pentru tarte, tăiați baza. La fel, detalii cu privire la dimensiuni în descrierea clipului. Tăiați fâșii de 2 cm lățime, iar pe lungime, cât să cuprindă circumferința tartei. Umeziți baza tartelor, astfel încât să vă fie ușor să lipiți marginile. Împingeți așadar marginile în jos, lipindu-le de bază. Îndepărtați excesul de aluat. Înțepați baza cu o furculiță. Puneți folie alimentară rezistentă la temperaturi înalte sau hârtie de copt și adăugați orez sau năut. Practic, greutatea orezului o să împiedice aluatul să se umfle în cuptor. Păstrați la frigider 20 de minute. Coaceți la 165 de grade Celsius 12-15 minute. Scoateți din cuptor, îndepărtați orezul și coaceți încă 8-10 minute. Ungeți tartele cu un amestec de gălbenuș și smântână pentru frișcă și coaceți la aceeași temperatură încă 7 minute. Stratul acela de gălbenuș o să impermeabilizeze tartele, ajutându-le să rămână crocante, fără să absoarbă din umezeala umpluturii.
Hidratați gelatina în apă rece. Topiți ciocolata parțial. Amestecați ouăle cu zahărul. Încălziți la foc mediu piureul de dovleac și scorțișoara. Adăugați-l puțin câte puțin peste ouă și amestecați repede ca să nu aveți particule de ou gătit. Turnați amestecul înapoi în oală și coaceți la foc mediu până aproape să fiarbă. Luați de pe foc și adăugați gelatina. Turnați peste ciocolata topită, puțin câte puțin. Emulsionați cu un blender vertical. Când se răcește la aproximativ 40-45 de grade Celsius, adăugați untul și omogenizați. Acoperiți cu folie alimentară în contact direct și păstrați la temperatura camerei. Cerneți făina și praful de copt. Mixați 8 minute ouăle, zahărul brun și mierea. Adăugați coaja de portocală și piureul de dovleac. Continuați cu ingredientele uscate, adăugându-le treptat. Din când în când, ștergeți pereții bolului ca să vă asigurați că nu a rămas făină la baza lui. Adăugați untul topit la 45-50 de grade Celsius. Întindeți aluatul într-o tavă. A mea este de 30x40 de centimetri. Și coaceți la 180 de grade Celsius timp de 12-14 minute. Este gata atunci când la atingere nu se lipește de degete. Ca să dezlipiți blatul, uitați-vă la tot procesul din video, dar asigurați-vă că presărați mai întâi cu zahăr pudră, în caz contrar, hârtia de copt de deasupra se va lipi de blat. Tăiați discuri de blat de 5 cm diametru. Tăiați discurile în centru cu o formă de tăiat de 2 cm diametru. Așezați-le în tarte.
umpleți doar centrul cu dulce rece. Umpleți tartele cu cremeul de dovleac. Încercați să le nivelați și păstrați-le la congelator cât timp vă ocupați de ganaș. Pregătiți un poș cu un vârf rotund de 2 cm diametru. Bateți ganașul de turtă dulce la viteză medie până când ajunge la forma aceasta. Transferați ganașul în poș și decorați tartele. Acoperiți cu discuri de ciocolată. Bun, dovleacul e destul de fad și nu prea te poți aștepta să-l folosești într-un desert și să fie wow, dar ce cred eu că a ajutat a fost faptul că înainte să-l fac piure, l-am copt cu puțin zahăr brun, scorțișoară și cuișoare. Pe data viitoare, pa, pa!